spuneți-mi, ce-i dreptatea? Cei tari se îngrădiră cu averea și mărirea în cercul lor de legi, prin bunuri ce furară, în veci vezi cum conspiră contra celor ce dânșii la lucru-i osândiră și le subjugă munca vieții lor întregi. Unii, plini de plăcere, petrec a lor viață, trec zilele voioase și orele surâd, în cupe vin de ambră, iarna grădini, verdeață, vara petreceri, alpii cu frunzile de gheață. Ei fac din noapte ziua și a zilei ochi închid. Minciuni și frazei totul ce statele susține, nu-i ordinea firească ce ei a fi susțin. Averea să le aperi, mărirea și-a lor bine. Iei brațul tău în armă ca să lovești în tine și pe voi contra voastră la luptă ei vă mân. De ce să fiți voi, sclavii milioanelor nefaste? Voi ce din munca voastră abia puteți trăi? De ce boala și moartea să fie partea voastră, când ei în bogăția cea splendidă și vastă petrec ca și în ceruri, n-au timp nici de a muri? De ce uitați că în voi e și număr și putere? Când vreți, puteți prea lesne pământul să împărțiți. Nu le mai faceți ziduri unde să închidă avere, pe voi unde să închidă când împingi de durere, veți crede că aveți dreptul și voi ca să trăiți. Ei îngrădiți de lege, plăcerilor se lasă și sucul cel mai dulce pământului îl suc. Ei cheamă în voluptatea orgiei zgomotoase de instrumente oarbe a voastre, fiici frumoase, frumusețile retineri bătrânilor distrug. Și te întrebați atunci, vouă ce vă rămâne? Munca din care dânșii se-mbată în plăceri, robia viața toată, lacrimi pe-o neagră pâine, copilelor pătate, mizeria în rușine, ei tot și voi nimica, ei cerul, voi dureri. De lege n-au nevoie, virtutea e ușoară când ai ce-ți trebuiește, iar legi sunt pentru voi. Vouă vă pune lege, pedepse vă măsoară când mâna vă întindeți la bunuri zâmbitoare, căci nu-i iertat nici brațul teribilei nevoi. Strobiți o rânduiala cea crudă și nedreaptă, ce lumea o împarte în mizeri și bogați. Atunci când după moarte răsplata nu vă așteaptă, faceți ca-n astă lume să aibă parte dreaptă, egală fiecare, și să trăim ca frați. Sfărâmați tot ce arată mândrie și avere, o dezbrăcați viața de haina-i de granit, de purpură, de aur, de lacrimi, de urât. Să fie un vis numai, să fie o părere ce fără de patim trece în timpul nesfârșit. Și boale ce mizeria și averea nefirească le nasc în oameni, toate cu încetul s-or topi. Va crește tot ce în lume este menit să crească, va bea până în fund cupa, până va vrea să o zdrobească, căci va muri când nu va avea la ce trăi.